Mulțumesc, domnul președinte. Declarația politică este intitulată Guvernul este singura autoritate în măsură să salveze combinatul siderurgic din Galați. Semnalul meu de alarmă se îndreaptă către autoritățile responsabile, care ar trebui să dea dovadă de responsabilitate în primul rând față de țară și nu în ultimul rând față de cetățenii județului Galați, și să facă din timp, și când spun asta înțeleg urgent, toate demersurile pentru a începe negocierile cu ArcelorMittal Galați, dar și cu Comisia Europeană de la Bruxelles, pentru găsirea celei mai bune soluții de salvare a unui obiectiv emblematic și deopotrivă strategic pentru țară, combinatul siderurgic de la Galați. Nu voi face recurs la istorie, la faptul că în anii 70 combinatul de la Galați fabrica 70% din producția națională de oțel și exporta în toată lumea, sau că în perioada de glorie aici lucrau aproximativ 50.000 de oameni. Însă nu pot să nu atrag atenția asupra imperioasei necesități de salvare a unui obiectiv de importanță strategică aflat în declin de o bună perioadă de timp, iar acum în fața unui viitor incert. În direcția celor afirmate, cred că merită menționat și faptul că în această zonă, gândită monoindustrială în acele vremuri, investiții ulterioare nu au prea fost făcute, zona aceasta a țării fiind vitregită de soartă. Totodată, importanța rămânerii combinatului de la Galați pe harta producătorilor de oțel, care contează la nivel mondial, ar trebui să fie principala preocupare a unui guvern responsabil, dedicat țării și viitorului ei prosper. Acum, distinși decidenți, consider că este momentul în care ar trebui renunțat la orice alt proiect ce poate fi amânat, iar întreaga dumneavoastră atenție ar trebui să îndreptată înspre demersurile ce trebuie făcute în direcția salvării situației deloc simple și ușoare a combinatului gălățean, în fapt, asupra asigurării că țara noastră va continua să se poată baza pe producția autohtonă de oțel, materie primă pentru multe dintre produsele pe care le folosim zilnic, dar și pentru industrie dependente de oțel, care au peste 30 de milioane de angajați numai în Europa. Între soluțiile posibile care pot fi luate în calcul, nu trebuie ignorate fie renaționalizarea pentru o perioadă, fie cumpărarea pachetului majoritar de acțiuni de către stat, în așa fel încât din furnizori să nu existe riscul să devenim doar importatori, cu toate consecințele de aici derivate. Menționez că am avut deja o primă întâlnire cu domnul viceprim-ministru, Viorel Ștefan, care, gălățean fiind, cunoaște îndeaproape situația reală a siderurgiei și căruia i-am prezentat în detaliile pe care le cunosc situația împreună cu propunerile mai sus menționate. Prin urmare, vă aduc la cunoștință, doamnă prim-ministru, faptul că deja este târziu, dar nu prea târziu, din fericire, pentru inițierea procedurii despre care am făcut vorbire. Situația fiind una critică, iar soluția neputând veni decât din partea guvernului pe care îl conduceți. Vă rog, doamnă prim-ministru, să analizați cu seriozitate situația expusă, să demarați de îndată procedurile de negociere și să monitorizați modul în care acestea sunt derulate. Sper din tot sufletul, și aici vorbesc în primul rând în numele tuturor gălățenilor, că urgența salvării combinatului siderurgic de la Galați, scopul firesc al oricărui cetățean al acestei țări, va deveni și obiectivul principal al guvernului pe care îl conduceți. Acela de a vedea că acest simbol al siderurgiei românești își va continua activitatea. Victor Paul Dobre, deputat PNL. Vă mulțumesc!